Ministerul Sănătății a cerut direcțiilor de sănătate publică să evalueze de urgență situația în spitalele care asigură asistență medicală pacienților testați pozitiv cu virusul SARS-CoV-2, în vederea reluării internărilor și a intervențiilor chirurgicale programate, precum și a activităților în ambulatorii pentru pacienții non-COVID. Conform Ordinului Ministrului Sănătății numărul 961 din data de 29 mai 2020, în funcție de evoluția epidemiologică locală, spitalele care asigură asistența medicală pacienților testați pozitiv sau suspecți cu virusul SARS-CoV-2 pot asigura, cu avizul direcțiilor de sănătate publică, asistență medicală și pacienților non-COVID în condițiile existenței circuitelor funcționale complet separate, fără a fi necesară externarea sau transferarea tuturor pacienților internați către alte spitale.